erau două medii. Era mediul în care, mediul profesional, propriu-zis, cel în care făceam bani, și era și mediul de profesional de hobby. Întotdeauna am avut două joburi. A fost jurnalist muzical și om de vânzări, practic. În mediul oamenilor de vânzări lucrurile erau foarte clare și toți făceau compromisuri și toți înțelegeau și totul era în regulă. În schimb, în partea cealaltă întâlneam oameni care fac artiștii respectiv artiștii din muzică, oameni mult mai liberi, nu neapărat mai liniștiți și nu neapărat mai senini decât ceilalți, dar cu siguranță oameni care își asumau drumul, încercau să facă chestii conform a ceea ce aveau ei în cap, și din mediul ăla m-am ales cu niște, zic eu, chestii destul de sănătoase, cu niște principii legate de a nu lăsa prea mult de la tine atunci când consider că e ceva total contradictoriu cu ceea ce crezi. Însă, pentru a trăi și pentru a face bani, era și în continuare e, cel puțin în societatea din jurul meu, credința asta că banii ies dintr-un mediu în care nu trebuie neapărat să facă plăcere. Într-o oarecare măsură, undeva în 30%, consider că, cel puțin cele mai moderne chestii despre asta spun, că nu trebuie să iubești neapărat munca pe care o faci, dar trebuie să existe un soi de pasiune pe care să-l ai, altfel. Asta a fost punctul de început, să zic așa, punctul în care am început să am probleme serioase, am început să beau foarte mult în perioada aia, foloseam și alte substanțe, dar băutura e cea mai la îndemână, este un drog acceptat și am început să mă ascund cumva, să nu tratez problema frontal. La asta s-a adăugat și viața personală, care nu era în cea mai bună formă, pentru că dacă ai energie suficientă și liniște și calm și energie din partea personală, profesional, sunt convins că poți să faci față și multor challenge-uri care nu țin neapărat de sufletul tău. Și personal lucrurile n-au funcționat tocmai, eram în niște relații toxice care cumva adăugau peste problema identității profesionale și lucrurile au involuat spectaculos.